nu știu, limita asta. Pe oameni, dacă îi cheamă preotul la biserică, în orice oraș, în orice sat, oamenii se duc. Îi cheamă și se duc. Unde au fost preoții și unde a fost biserica anul ăsta? Noi suntem așa pentru că pe noi ne-a abandonat biserica. Noi am fost abandonați de preoți. Asta s-a întâmplat. Pentru că singurul refugiu al oamenilor simpli, ăia proști și săraci, singurul refugiu e credința. E biserica. Biserica astăzi ne explică că trebuie să ne vaccinăm. Lasă-ne mă în pace. Lăsați-ne în pace. Cine vrea se vaccinează, cine nu, nu. Nu asta e discuția bisericii. Nu asta e subiectul bisericii. Pe mine nu mă interesează că patriarhul se pozează cu președintele țării. Nu dau 2 bani pe poza aia. Pe mine mă interesează că biserica a lăsat oamenii, așa cum ați văzut, să urle în parcări. Bă, e mama ta într-un cort, bă, aruncată pe jos, mă. Probabil că acesta a fost înțelegerea. Păi voi luam pe toți, măi, tăiam pe toți de acolo, mă. Ce, mă? Să pui tu mâna pe mama mea? Pe mama mea? Să n-am voie să-mi ating eu mama? Nu există, mă, așa ceva. 100.000 de oameni. 100.000 de oameni. Familiile celor decedați, unde au fost? De ce nu i-a scălcat în picioare? Cine sunt ăia care au pus mâna pe mamele voastre? Cine sunt ăia care v-au aruncat părinții în groapă? Ca la groapa comună. Cine sunt? Unde sunt preoții? Ăia care v-au chemat an de an la toate sărbătorile. Ăia pentru care ați donat la biserică. Ăia în care ați crezut, cărora le pupați mâna. Unde sunt azi? De ce nu erau preoți în curțile astea? De ce nu erau preoți în curțile spitalelor? Au așteptat un ordin? Au stat la râma lui Vlad Voiculescu să le semneze nu știu ce ordin preoții? Biserica? Patriarhul a stat la mâna ministrului sănătății? Ce vorbești, mă? Atunci de ce v-ați pozat cu președintele României dacă stați la mâna unei scelerate împuternicite dintr-un minister?